Salut, sunt Narayan de la computerman.ro. United Federation of Water Cooling este un site dedicat special PC-urilor care vor să fie răcite prin apă și de fapt toate PC-urile vor să fie răcite prin apă, depinde de stăpân dacă va vrea sau nu. Ăsta este primul nostru video, vom începe un canal legat de water cooling, de asamblare, de prezentare de produse, pentru plăci de bază, procesoare, tot ce vreți voi, inclusiv, bineînțeles, water cooling, pompe, radiatoare, rezervoare, tot la ce vă gândiți voi, inclusiv chestiile alea micuțe numite fitting-uri. După cum am zis, este primul nostru video și este unul special pentru că avem o comandă de la primul nostru client care a vrut să-i facem întreg calculatorul de la A la Z. Adică mi-a spus, am suma X, vreau să-mi faceți în el, să băgați tot calculatorul de la A la Z, iar după ce se vor face testele, adică, eu știu, o săptămână, două, să-i facem și răcirea pe apă. Computerman.ro este un site dedicat, după cum am zis, water cooling-ului. Eu mă voi ocupa de el. Dacă aveți întrebări, sugestii, curiozități, e adresa de e-mail computerman.ro@gmail.com, este numărul de telefon, mă puteți suna aproape oricând, nu după 9 seara. Și vă voi ajuta cu cea mai mare plăcere, pentru că asta îmi place să fac. Hai acum să trecem la calculatorul lui Cristian. Un calculator dedicat, în primul rând, jocurilor, evident. Este unul special, cel puțin pentru mine unul, pentru că, până la urmă, eu l-am făcut. Omul doar a zis, uite, ăștia-s banii, tu fă-l după cum vrei tu, dar să-mi trimiți și mie lista să văd ce ai ales acolo, cu toate că el nu se pricepe. Și eu zic că am făcut niște alegeri foarte, foarte bune. Acum, na, bineînțeles, în comentarii puteți să treceți și părerile voastre. Hai acum să facem așa o mică prezentare a componentelor care sunt încă în cutie, pentru că abia astăzi au venit și trebuie să le las vreo 2-3 ore cel puțin să se acomodeze cu aerul, cu mediu, că dacă le bagi direct rece, știi cum e, rece, cald, condens, pac, se arde și la revedere piesa ta nouă, plus că nici nu mai avem garanție. Bun, hai să începem. Procesorul este un i7 6700K, 4 coruri, 8 thread-uri în total. Sau, mă rog, 8 coruri, dar nu sunt, este de fapt 4 plus 4, pentru că are doar 4 coruri fizice și 4 thread-uri virtuale care se comportă ca și cum ar fi 8 coruri. Foarte scump procesorul ăsta. Dacă aveți un procesor din familia de la Intel, seria 3000 sau chiar 4000, nu vă recomand să dați banii pe el, oricum a costat o groază. Nu vă recomand să dați banii pe el pentru că pur și simplu nu merită. Față de vechea generație, 6700 este comparabil cu 4770K, performanța e undeva de 5-10%. Deci chiar dacă aveți și un 3770, cred că era, nu se merită, pentru că undeva ar fi, nu știu, 10-15%, hai să zic în cele mai bune cazuri 20%, dar chiar nu se merită. Oricum, e primul Skylake pe care pun mâna și sunt foarte entuziasmat. Chiar sunt curios să văd cum merge. Oricum o să facem și benchmark-uri și teste, că sunt disperat după chestiile astea și o să vedem cum e. 4 GHz, 8 MB level 3 cache, LGA 1151, LGA înseamnă Land Grid Array și e standardul, cum erau socketurile vechi, e standardul lor, e socketul. Așa, trecem mai departe. Coolerul. Coolerul am ales un AIO, adică un all-in-one, așa se numește, este un Cooler Master Seidon 120V, versiunea 2. Eu am versiunea 1, de fapt am avut-o, că tot calculatorul meu e răcit pe apă. O să vi-l arăt și pe ăsta și o să facem și upgrade-uri. Eu am versiunea 1 și chiar am fost foarte mulțumit de el. Mi-a ținut procesorul 4690K, adică Devil's Canyon-ul ăla, le-au schimbat pasta conductoare dintre pastila aia și procesor și, mă rog, ce ar fi mai bine, da. O să vă arăt și procesorul meu cum arată. Am avut versiunea 1 și s-a comportat foarte bine. Mie 1 mi-a plăcut. În schimb, are un mare minus. Când l-aveam overclockat cu voltajul mărit, aveam voltajul la 1,352 volți, care pentru un Intel e destul de mult, ventilatorul făcea un zgomot infernal.
și am zis că m-am săturat și am trecut pe water cooling. A durat și calculatorul meu, l-am făcut în vreo 6-7 luni, că nu am avut să arunc așa, să dau banii direct, dar mi-am îndeplinit nebunia și e bestial. O să vi-l arăt oricum. Apropo, PC-ul meu e și pe site-ul Fractal Design. Sigur o să-l găsiți, este imposibil să nu dați de el dacă intrați la pagina de modding a celor de la Fractal Design. Ăla e calculatorul meu de acolo. O să desfacem să vedem cum arată. Trecem mai departe. Placa de bază. Placa de bază. Asus Z170A. Eu am Z97A în calculatorul meu și sunt foarte mulțumit de ea. Dar am luat varianta, deși puteam să iau Pro Gaming-ul, care cică ar fi mai șmecher, dar am preferat 170, Z170A și știți de ce? Uite ce frumos are acoperitoarea asta de aici. Arată bestial. Ia să vă arăt totuși. Oricum o să facem și un unboxing la toate piesele astea. Dar trebuie să vă arăt că îmi place la nebunie, este fantastică și album mi se pare minunat. Ia uite. Ce frumos arată cu chestia aici, deși nu mai vezi chestiile alea, toate porturile de culoarea aia cromată, ce fi. Dar eu zic că arată bestial, alb cu negru, arată bestial, bestial. Foarte mândru de ea și de alegere. Mergem mai departe. Stai că nu vrei. Hai mă, așa. O să trecem la memoriile RAM. Am luat 16 GB de RAM de la Corsair. Deși eu aș fi vrut de la Kingston, dar eu nu, când e vorba de placă de bază și memorie RAM, întotdeauna mă iau după QVL-ul plăcii de bază. QVL-ul plăcii de bază îl găsiți pe site-ul producătorului, la partea suport, cel puțin așa e la Asus, și o să vedeți acolo Qualified Vendor List DRAM, adică data RAM. Și e bine să luați, să vă luați după recomandarea QVL-ului. Eu așa fac. N-am avut probleme de când asablez eu sisteme și fac, n-am avut probleme. Cine știe? Posibil orice, posibil și la asta să sperăm că nu. Placa de bază și uite memoriile. Am ales așa. 16 GB DDR4 la 2666 de MHz. După RAM. Ce urmează? Prima piesă de rezistență. Pam, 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 pam. GTX 980 de la Gigabyte. Este o varianta WindForce 3, dar fără overclock și Gigabyte, din păcate, și fără backplate. Deci o placă video la 24 de milioane, mă rog, 2400 de lei, să n-aibă backplate, Gigabyte, dacă ai vreun român pe acolo care mă aude, ai nebunit. Cum să nu pui backplate la așa ceva? Mâncați-a sufletul. Mă rog. Așa, ia să vedem. Uite aici specificațiile, deci GV, N980, WF34GD, revizia 1.0, mă rog. PCIe 3.0, 4 GB de RAM, pe 256 de biți, dual link DVI, neinteresant. O să o desfacem și pe asta și o să vedem. Oricum e mare și îmi place la nebunie, este bestială. Acum trecem la SSD-uri. Avem două SSD-uri de la Samsung, 850 EVO, de 250 de GB. Am luat două pentru un singur motiv. Le voi lega în RAID 0. Unul singur are rata de citire de scrie undeva la 550-540 de MB. Imaginați-vă două din astea legate în RAID 0 sau Stripe se mai numește, în care RAID-ul ăsta nu face decât ca să unească cele două capacități și să le vadă ca un singur hard disk. Și atunci, în calculatorul tău nu vei vedea 2 ori 250 și vei vedea 500 de GB. Care e dezavantajul la chestia asta? Dacă, de exemplu, se strică ăsta, la revedere cu toate datele de pe amândouă. Dar, ce să zic, vor fi rate de citire și de scriere de 1 GB pe secundă. Tocmai de asta am vrut să iau două. Țin cont că va fi un calculator pentru jocuri, a trebuit să iau și un hard disk pentru că n-am, deși voi jocul la 50 de GB. Ok.
E un Western Digital Black, îmi place foarte mult Western Digital, am avut numai Western Digital, că e hard extern, ce-o fi, mi-a plăcut la nebunie. 1 tera, eu zic că e arhi-suficient, e din familia Black, care, mă rog, e făcut pentru viteză, se zice. Ce să zic? Nu prea am ce să zic, e un hard disk, n-am ce să zic de el. Sursa e grea. E un Corsair RM750X. Mai este și varianta RMI750i parcă, dar nu mai știu. Mă rog, știu că are un i aici. Asta e, chiar asta cu i-ul o am eu în calculatorul meu. Și diferența dintre cele două este că i-ul, cea cu i la sfârșit, are un cablu pe care îl legi în USB-ul 2.0 al plăcii de bază și vezi temperaturi și chestii. Pe mine nu m-a impresionat, aia era pe stoc, aia am luat-o. În schimb, deși am SLI, 2970 din SLI, nu aud ventilatorul sursei. Este incredibil de silențioasă și asta m-a interesat enorm de mult. Să fie cât mai silențioasă. Și asta... Da, hai că sunt foarte tare. Aparatul ăsta cu care filmez acum, bine, pe lângă faptul că nu face focus, adică autofocus, da, împarte filmulețele în mai multe părți și chiar ultima parte, după ce... Așa, deci am spus că mă interesează foarte mult să fie cât mai silențioasă și asta este. Deci chiar vă recomand. Deci, dacă vreți liniște în calculatorul vostru, chiar vă recomand. Este fantastic. Perifericele. Mouse-ul. Logitech G402. Logitech G105 e iluminată. Albastru cu negru mi se pare foarte bun. Trecem la a doua piesă de rezistență și anume monitorul. E al laiba de greu monitorul. Uite aici! E un Acer sau Acer Full HD 24 de inch pe 144 de Hz. Și asta înseamnă că atunci când frapsul în jocuri îți va arăta că ai 140 de frame pe secundă, atunci ai real 140 de frame pe secundă. Pentru că dacă ai un monitor doar pe 60 de... Hai că la jos că e greu. Pentru că dacă ai un monitor care are rata de refresh maximă de 60 de Hz și frapsul într-un joc îți arată 100 de Hz, de exemplu, nu ai 100 de frame pe secundă, ci ai doar 60 de fapt, pentru că monitorul tău este capabil să arate doar 60 de frame pe secundă, adică 60 de Hz. O framă pe secundă înseamnă de fapt 1 Hz. 10 frame pe secundă înseamnă 10 Hz. Este foarte simplu, numai că sunt denumiri diferite, pentru că ele, de practic, sunt în contexte diferite. Una e frama pe secundă, alta e rata de refresh, dar ele, în principiu, sunt exact același lucru. Mai rămăsese să vă prezint carcasa. Se vede acolo sus. Este un Thermaltake Urban R31 cu fereastră. Bun, păi cam asta a fost prezentarea produselor. O să facem un unboxing, pentru că o să le desfac și o să filmăm direct. Singur nu am cum. Acum camera asta stă pe calculatorul meu. Și după aia o să trecem la asamblare, după care o să facem încă un filmuleț cu transformarea lui într-un sistem răcit pe apă. Vedem în următorul.